Mai fă o dată. Cum face fata ca broscuța? Zdâng, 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 zdâng. Uite și aici, și aici, și aici, și aici. Da, da. Pupă Cum face icoana. fata ca broscuța? Zdâng, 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 zdâng. Ai văzut? Da. Cum face fata ca broscuța? Zdâng, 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 zdâng. Da. Ai văzut? Cheițele, cheițele. Cum face fata ca broscuța? Zdrâng, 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 zdrâng. Ce mai pune? Acolo? Unde e acolo? Acolo? Da. Cum face fata ca broscuța? Zdrâng, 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 zdrâng. E cheița? Cum face fata ca broscuța? Zdrâng, zdrâng, zdrâng. Hai, pupă icoana, pupă icoana. Hai, pupă icoana. Hai, pupă icoana. Hai, hai. Așa, bravo! Pune cheile la loc. Pune cheile la loc. Hai, hai, pune la loc. Pune la loc. Hai, pune cheile la loc. Hai să punem cheile la loc. Da? Hai, dă-mi, dă-mi, dă-mi. Cum face fata ca broscuța? Zdâng, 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 zdâng. Ia să vedem, ia să vedem. Unde punem cheile? Unde punem cheile? Acolo, acolo, acolo? Acolo? Acolo trebuie să punem noi cheile? Cum face fata ca broscuța? Zdâng, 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 zdâng. Gata, gata.